nu vreți să căutați ceva? Și un frate care era proprietar unui restaurant spune, veniți la mine că am mobilă câte vreți. M-am dus cu fratele Pantea, original din Buteni, cu un van, care înseamnă de fapt o furgonetă, să luăm mobilă pentru sora Pop din Alba Iulia. Eu pe post de încărcător, descărcător, dar m-am dus. Când am intrat în camera unde ne-a spus fratele Popa să luăm mobila, bucurie mare pe noi, mobilă câte vrei. Problema a fost că toată casa a fost improvizată, era construită în curtea restaurantului Little Bucharest de pe Ashland și ușa era mică de tot, iar mobila mare de tot. Și nu se putea scoate nimic. Și Pantea ăsta era cât Ursus din Senchievici. Zdravă, el putea să ducă și venul în spate de anumite mobila. Dar nu lăsa ușa. Ăsta era chiar de asta, genitor, dacă știți ce asta. Priceput la de-astea, de cărat și de încărcat. Și el a văzut că nu merge nici cum să scoate mobilă pe ușa aia, nici pe geamuri. S-a dus la fratele Popa în restaurant și a spus, frate Popa, nu putem să o scoatem. Și eu mă uitam pe geam să văd cum se va termina comedia asta. Și vine fratele Popa din restaurant și râde și spune, măi, mulți au încercat să scoată mobilă de aici, dar nimeni n-a putut. Eu v-am chemat pe voi, fiindcă am crezut că voi sunteți oameni speciali. Și în clipa am spus, Doamne Iisuse, noi suntem oameni speciali. Eu singur acolo cu mobila la cucurigul și am zis, fă-o, Doamne, să zboare. Și a trecut mobila prin pereți, pe centrul ușii. A trecut și s-a coborât frumos la picioarele lor, lui Pantea și lui Pop. Și eu am rămas fără grai, la fel și frații mei. Am încărcat-o. N-am scos niciun cuvânt. Niciun cuvânt. Eram așa de copleșiți de ce am văzut. Eu mai ales văzusem foarte mult. Mobila nu s-a stricat și a coborât toată în curte. Cam un etaj și jumătate. Cam așa e făcutul casei sau formatul casei. După ani de zile m-am întrebat, de ce o fi zburat mobila? Că toți pocăiții s-au potignit. Tu ăsta nebunit, ce zboară mobila? Nu zboară mobila. Se mai pocăiește un ortodox, se mai pocăiește un comunist, dar maiorul ăsta, Cristă, se pocăiește. Dar ce rost are să zboare mobila? Un pentecostal m-a luat de gură și a spus, de ce să zboare mobila, frate? Nu face niciun sens. Domnul face numai lucruri cu sens. Vindecă o persoană, o bătrână, scoate cancer, rezolvă probleme de cap, de spirit, de suflet, de somn, de nervi. Da. De ce să zboare mobila când putea să nu zboare? Mi-a dat Domnul o explicație recent și care mi-a plăcut. Pe vremuri, aproape uitate de istorie, Moise și Ilie, la intervale diferite, au cerut Domnului același lucru. Arată-mi, Doamne, slava Ta. Și nu le-a arătat slava. Nu le-a arătat. Peste sute de ani în cazul lui Ilie și peste aproape 2 milenii în cazul lui Moise, Domnul Iisus s-a dus pe Tabor, s-a dus cu Petru, Iacov și Ioan, ca să-și arată slavă. S-a schimbat la față, hainele au strălucit, a arătat cine este El, ce Duh domnește în El, dar n-a uitat că 2 oameni au făcut cererea asta cândva, vor să vadă slava Lui. Și a chemat și pe ei. L-a chemat și pe Moise și pe Ilie. Și a spus, voi ați cerut slava mea? Uitați-vă și voi la slava mea. Ei au văzut slava Domnului. Și El nu întârzie. Eu i-am cerut tot timpul. Plimbă mobila prin aer și n-a schimbat-o, n-a făcut-o să zboare decât atunci când a vrut El. Dar El nu ignoră rugăciunea. Biblia spune așa, Doamne, Tu asculți rugăciunea. De aceea toți oamenii vin la Tine. De multe ori noi renunțăm la a crede, noi credem că am făcut-o degeaba, că pe noi nu ne ascultă Dumnezeu, dar El nu este Dumnezeu ca omul. El nu este unul care se pară rău. El este altfel decât suntem noi. Slăvit să fie El. Ce promite, noi cântăm o cântare. Ce promite, El le ține. El le ține. Crede neîntrerupt. Suflete cuprins de noapte, chinuit de gândul rău, Dumnezeu vrea să te scape, dându-ți ajutorul Său. Nu te abate în ceasul greu de la Sfântul Său cuvânt. Ce promite, El le ține. Ce a promis oare nu va face? Ce a zis oare nu va împlini? El este Dumnezeul care se ține de cuvânt.